A sărbătorit periculos de Dragobete. După ce a lovit cu mașina un automobil al Direcției Pază de Stat, o șoferiță din capitală a dansat provocator, s-a dezbrăcat, a cântat și s-a dat în spectacol în fața polițiștilor și a curioșilor adunați în jurul ei. Femeia în vârstă de 29 de ani a recunoscut că a consumat alcool de dimineață. Faptul că și-a făcut praf automobilul și a rămas fără permisul de conducere nu a împiedicat-o să petreacă mai departe. Я знаю, милая, нам суждены опять по пятницам пойдут свидания и слезы горькие. Хочу тебя обнять, а ты все тянешь танцевать. Așa, normal așa. Ori te așezi, ori nu te așezi. Mă așez. Hai așa. Închide ușa. Zi-mi ce s-a întâmplat. Închide Cum ai ușa că numerit? ni-i fric. Ok, haideți. Jurnalul tău, nu-i place. Cum s-a întâmplat accident? Ce ai pățit? Cum și-am pățit? Am băut o bere de dimineață. Da? Și da. Am înțeles, continuă. Și Și continuu. ai băut o bere și Da. de la bere până la Și accident. până la accident am intrat într-o poliție rutieră. Ascultă, Dar crezi că cine e vinovat? eu. Recunosc. Normal, da. Fără nicio problemă. Cum te cheamă? Victoria îmi spune, dar ție Nii tot. Vica. sunt tare de cunoștință. Ce, Da, îți ai place băut? muzica? Ba da, vreau Și să normal că am vreau băut. să mai vorbesc cu tine. Eu beau Vreau că să știu cât ai de băut. ieri e ziua mea. Am avut 29 de ani ieri. Și nu m-a felicitat nicio... Ce... Din cauza asta te-ai îmbătat. Scoate eu la mine mașină să fac ce vreau eu. Hai. Mai invitat? Будет Машенька моя. Mie ne place jurnalul TV, a? Și n-ați microfonul ție. Всех на свете краше Маша, Маша. На загляденье хороша, лицо, фигурка и душа. Маша, Маша. Dar tu filmie, că așa? Lasă filmie, că nu te uita.